Asta nu da noroiul pe ăsta, pe de filmat, mă. Hai, repede, repede, ce acolo, ce acolo? Hai, mai repede, mai repede. Ce acolo? Cine e acolo, mă? Cine e acolo, mă? Te dai bătută? Nu ne dăm bătuți. Nu ne dăm bătuți, așa. Ce acolo? Ești ruptă, băi. Hasi, ești ruptă? Mai poți? Hai, nu te lăsa. Ce acolo? Caută, caută. Hasi, caută. Caută, Hasi. Nu da din coadă, caută cu lăbuțele. Hello. Hello. Hasi. Caută-mă acolo. Acum ce zic fanii tăi dacă te văd că te dai bătută la o groapă din asta? Așa, așa, bagă, bagă. Acum, hai. Hai, 1, 2, 3 și. Bravo, hai acum, bravo. Bravo, bravo, 1, 2, 3 și acum, hai. 1, 2, 1, 2, hai, hai, hai. Hai, repede, repede, repede. Ei, te-ai dat bătută. Ia să vedem ce e aici. Ai găsit nimic. Nașpa. Nașpa. Ia, vino aici. Vino la mine. Hai. Hai. Vino aici. Că nu se dă bătută. Nu se dă bătută. Bravo, Hasi.